N-are cum, cu toți banii lui, cu toate milioanele de euro. Cu toate milioanele de euro. N-are cum să treacă Iorgulescu peste mafia italiana, amico mio. N-are cum. Te iubește fratele tău. Nu. N-am cum să dau nume ce și cum cine l-a bătut și l-a pus în genunchi. N-am cum! Bebe Chioru, Ploieștiu! Și cu toți frații mei de la Milano, Bucureștiul, Craiova, Timișoara, Mass Media, ProTV-ul și toți. Băi, dați tap și distribui. Băi, știți foarte bine că eu nu-mi place să fiu filmat și alea, dar vreau ca să povestesc, în privința lui Melec orice metru care îl pășești la Milano și repet chestia asta. Nu e Udrea, nu e nimeni, mă. Că nu e Udrea, nu e nimeni, nu e ăștia, nu e... E mafia italiană și atât, nu dau nume. Mafia italiană face parte din familia mea. Și alea. Băiatul lui Iorgulescu a fost bătut în privința lui Melec. Pentru că, are o suferință, are un băiat și alea. Cu toți banii lui de cupez. Și nu dau nume și n-am cum să dau nume, că e familia mea. Mă înțelegeți voi? Eu sunt care l-am bătut, mă. Eu l-am bătut, nu ei. Eu! Vin Diesel l-a bătut pe băiatul lui. Dați distribuire lui Melec. Melec! Fata care a fost afectată de acest om care, din cauza drogurilor, băuturii și toate cele, da, suferă în ziua de astăzi. Cu toate milioanele voastre, Iorgulescule, vezi că aici ești pe teritoriul Italiei. Și noi chiar suntem contra la pedofilie, da? La crime care sunt crime crime instantaneu, care cum sunteți dumneavoastră, vorbești cu dumneavoastră, da? Vorbești cu dumneavoastră. Tu n-ai ce să ne faci, nu mai e statul român să le dai 1 milion de euro, 2 milioane, 700 de euro, 700 de mii, să le dai. Italia! Mafia italiană o comandă mafia, nu statul. Mă înțelegi tu? Că dacă te duci la statul italian și spui îți dau 1 milion de euro să-mi salvezi copilul, arată poza, frate. Tap. Vă arăt poza, eu l-am bătut. Pe băiatul lui Iorgulescu, mă. Confirmați-mi dacă el e.